copii pentru că au terminat. Acum vor să termine și câinii. Îi lăsăm? Jos cu mafia! Jos ghiorul de la Cotroceni! Jos cele două măruște! Cer, Crina Antonescu, Victor! Vreau să vă mai spun că mintea noastră lucrează. Bine, e un nume aici care nu se va da făcut free play decât. Ideea este rapid să ajutăm la realizarea unor adăposturi noi, pentru că ei vor invoca faptul că nu mai sunt locuri de adăposturi, îi omoară pe amărâții cățeluși de acolo, îi pune să respecte legea și îi aduc pe cei prinși de vingheri. Aveți voi atâtea bine cât are cel care a văzut flota României, înșițarul șef al Europei, Traian Băsescu. Aveți voi atâtea bile, atâtea palate, atâtea